This video will be in Romanian, but it will also have subtitles in English, so if you don't understand Romanian, please use the English subtitles. Thank you. Un nou trend începe să ia amploare în rândul adolescenților din România. Terienii Tânăra ar face parte dintr-o grupare numită terieni. că aparțin comunității furry. Fenomenul furry pare că devine o modă și în România, inspirați de... O situație cel puțin obișnuită a avut loc zilele trecute într-un parc din Arad. Un câine a fost atacat de o adolescentă care se comporta ca o pisică. Dacă ați urmărit știrile acum un an, poate ați auzit de acest fenomen furry. În caz că nu, acest fenomen se manifestă prin elevi costumându-se în animale și făcând tot felul de chestii, cum ar fi mieunat în clasă, de atacat câini în parc și nu glumesc la chestia asta și multe alte chestii de le fac animalele. Acum, nu aș fi făcut acest video dacă informațiile prezentate erau reale. Numai că majoritatea nu îs. Și haideți că vă dau și un exemplu. Folosirea de meme-uri din străinătate și nu de la noi. Foarte puține surse când vine vorba de aceste imagini și folosirea clipurilor din afara contextului. De exemplu, acest clip cu prim-ministru Marii Britanii povestind de o nouă lege care vor să o introducă la nivel național. Pe lângă că făceau două comunități diferite să fie văzute într-o lumină proastă de publicul larg românesc, mai împărtășeau și informații false, cum ar fi acest copil care zice că o să o muște pe profesoară, după cum înțeleg eu. Acel clip e din străinătate, specific Anglia. Și mai îs și alte clipuri, cum ar fi astea care sunt luate de pe TikTok, numai că nu-s date surse, care, la fel, îs din America sau Canada. Faptul că presele din România nu prea dau surse când vine vorba de luarea unor clipuri de pe net, nu-i prea ok din cauza că acei oameni nu primesc niciun ban, doar că clipul făcut este folosit în presa de aici din țară. Și altă chestie negativă pe care majoritatea preselor din România le făceau, nu arătau și niște chestii pozitive, cum ar fi financiare, emoționale, sociale, etc. Și faptul că nu arată și chestiile pozitive poate avea un impact negativ pe toată comunitatea, fiind respinse mai mult, fiind tratate mai rău și ceea ce auziți la știri prin faptul că pot fi victimul bullying-ului, cei care fac parte din comunitatea asta, ei o înrăutățesc numai că scot în evidență chestiile negative. Singura sursă care am găsit că oferă și niște chestii pozitive este totul despre mame.ro. Într-unul dintre articole se povestește despre așa zis fenomen și arată și niște chestii pozitive, cum ar fi financiare, emoționale și sociale. La început aveam un interviu cu un psiholog care zice că dacă nu disturbă viața de zi cu zi, atunci e complet ok. Și după, dacă continuăm să săpăm mai adânc în articol, avem o poveste despre o fetiță numită Maria. Fetița aceasta, Maria, a început să facă parte din comunitatea furry când era în clasa a 6-a. Ea a fost pasionată de ceea ce a văzut pe net și poate chiar și din cărți. Ea a început să practice costumele, să le facă și să le vindă începând cu 300 de lei până la 500 de euro. Are cumpărători cum ar fi de aici din țară, din Europa și chiar și din America. Asta pe lângă că o ajută financiar, o ajută și emoțional, prin simplu fapt că își împărtășește pasiunea, ba pe net, ba în chestii fizice, cum ar fi desene sau costume. Și acum că știm și chestiile rele care pot să vină cu asta și chestiile bune, hai să facem o comparație. Deci, comunitatea furry se bazează pe animale antropomorfice, adică alea de le vezi prin fabule,
povești sau chiar prin filme cum e Zootopia. Cât timp tăghenii se identifică cu un animal, cum ar fi dacă te identifici cu o vulpe, ești o vulpe, dacă te identifici cu un câine, ești un câine, etc. Acum că știți aceste diferențe, sper că puteți să faceți diferența dintre un terian și un furry de acum încolo și să nu mai criticați ambele comunități doar pentru că câteodată se identifică ca un animal.